bună tuturor! Eu sunt MOP Videostar și astăzi da, știu că nu-i făcut bine, dar n-am zis să-i fac pentru că da. Mă rog, eu nu știu ce să-i fac. Așa e. Eu vreau să vă spun că vreau să fac un serial. Și vreau să vă spun să vă alegeți ponei. Deci, da, primul pony eu voi fi Sunset Shimmer, care vedeți voi acum, da? Eu sunt Sunset Shimmer. Pinkie Pie e liberă. Flutter Shy. Deci acum începem cu cei buni. Pinkie Pie e bună, adică da, nu puteți alege. Fluttershy e tot bună, puteți alege. Iar Sunset Shimmer e caracterul principal, adică eu. Acum ele sunt cele sunt caracterele principale. Acum profesorii. Princess Goldie e liberă. Despre maxim 3. Adică puteți să vă alegeți 3 caractere să fiți. Deci Goldie e liberă. Princess Nightmare Moon e liberă. Da, Princess Cadance e adică nu e nimeni Princess Cadance. Și acum Princess Twilight, care în serial se va numi Prințesa nu, Doamna Sparkle se va numi, dar nu va chema Twilight, da. Va chema Doamna Sparkle. Și eu sunt mă rog, și profesoara care voi fi eu e Sterling, care e directoare. Și directoarea adjunct e Prințesa Goldie. Da. Acum băieții. Deci pe băieți ne puteți alege. Primul este ăsta care Apple. Voi care mai este nevoie să mai finisez pentru că după cum vedeți nu arată atât de bine, arată mai mult ca o coadă. Și să-i dăm o chestie să jos. Și o să-i dai după. Da. El Rainbow Poets. Da. Și Flutter Boy, pe care îl puteți alege, da. Ăștia sunt băieții. Acum în serial va mai apărea cei răi. Acum o să iară pe cei răi. Nu uitați, puteți fi 3. Prima e Rarity. Da, o puteți alege. Apoi Trixie, pe care o puteți alege. Și Blossom Forest. Lily Blossom. Da. Cam atât a fost la puteți alege în acest videoclip. Acest serial va începe când voi avea 11 abonați sau chiar 10. Depinde. Da, când voi avea 10 abonați va începe acest serial și ne vedem data viitoare. Până data viitoare lăsați un like, un subscribe și ne mai vedem. Pa!